Dă mie. Unde e cartea? Era aici, pe birou. Jur. Băi. Cuțitul de pâine. Ho, ce frumoasă e, Cosmine, cu albastru. Stai, mă. Stai, mă, încet. Stai că mă mănânc în nas. Așa. Oh. Mamă, ce mișto e. Face și asta click, oare? Are buton de... Are buton acolo. Uite de care buton. Aici? Da, are buton. Ah, asta are buton. Ăsta l-a blocat acum. Buton de blocaj. Deci, încă o diferență față de Speedix Man 10 de 600 de W. Da. Click. Ai mișto cu buton. Da. Butonul ăsta chiar dacă e de plastic, ți împiedică ăsta să apeși din greșeală. Da, da. Păi asta e ideea. Când ajungi tu cu piciorul acolo? Că nu ajungi în mers. Când cazi. Ah, ok, da, corect. Cazi, nu știi pe unde ți-au picioarele. Mamă, Cosmine, ce frumos. Uite, e albastru, băi. Dar de ce o rupi în halul ăsta? Frumos cu albastru. Da. Ba, ești nebun. Da, da. Ma. Ok, cea mai nouă trotinetă Speedix Man 10 de 800 de W. O știți deja din review-ul la cea de 600, dar avem aici câteva diferențe, cum ar fi motorul este de 800 de W, vine cu contact și cheie, ne arată voltajul pe display și un lucru foarte mișto, are un blocaj la sistemul de pliere care oferă o siguranță suplimentară. Ăla te împiedică să nu cazi. Nu prea văd cum s-ar putea apăsa ăsta din greșeală, dar e bine să fie aici, poate de la trepidații, nu știu, deși e destul de fix. Îl apeși când cazi? Ca să îl apeși când cazi, să ai trotineta gata pliată. Avem aceeași baterie LG aici de 52V cu 21A. O greutate totală a trotinetei de 23 de kilograme. Eu am cântarul cipat. Ți se lasă ouăle. Avem aceleași frâne semi-hidraulice ca pe cealaltă, de la X-Tech, aceleași semnalizări cu stop pe frână pe spate, manșoanele care se închid în șurub și în stânga și în dreapta. Cum un șurub și în stânga și în dreapta? Adică șurub aici, șurub aici. A, ai șurub aici, în ambele părți. În ambele părți, în stânga și în dreapta, eu ce am zis? Șurub, dublu șurub. Hai să vorbim puțin despre raportul calitate-preț, pentru că avem aici niște piese destul de scumpe, dacă le luăm separat, asamblate și vândute la pachet ca și o trotinetă electrică. Avem frânele semi-hidraulice de la X-Tech, care sunt, de exemplu, montate și pe Dualtron 3. Adică nu sunt chiar cele mai ieftine frâne, nu sunt nici cele mai scumpe, dar nu putem să spunem că ni le dă cineva gratis. Toate astea sunt calculate. Mai avem un sistem de pliere cu un design inventat anul trecut, adică în 2020. Este un sistem mult mai sigur. Sistemul ăsta de pliere este upgradat pentru că i-au scos butonul ăla vechi care făcea joc axul ăla, care făcea joc și au pus ăsta trapezoidal care... Exact. Deci această piesă este un upgrade pe trotinetă. Nu avem aceeași construcție ca modelele care sunt deja în România și se vând de câțiva ani sub alte branduri. După cum am menționat în clipul trecut, bateria separat poate costa în unele magazine în România, pentru că se adaugă taxele de import, poate costa doar bateria cât costă această trotinetă cu totul.
Ambele roți din această trotinetă se pot desface pe jumate ca să putem schimba cauciucul și camera. Deci chiar și roata de pe față care nu are motor pe ea, janta are 3 șuruburi care se desfac și desfacem janta frumos pe jumate. Mai avem suspensii pe față pe arc și pe spate A fost adevărat, s-a pe bun. Și pe spate este tot un arc. Deci nu este adevărat ce citiți la modelele asemănătoare vândute sub un alt brand. Bine, e adevărat, nu e o minciună, pentru că are aer înăuntru. Deci arcul este învelit în aer. Da, deci e o suspensie cu aer înăuntru. Și arc. Și arc. Deci, practic e adevărat, nu pot să zic că e o minciună, dar arcul, suspensia lucrează pe arc. Aerul e acolo doar pentru că n-am putut să-l scoatem. Și LED-uri, are LED-uri. Astea nu sunt LED-uri. Deci astea nu sunt LED-uri. LED-uri. Altă minciună. Nu ascultați așa ceva. Bateria este pe 52V, iar controllerul are o descărcare de 25A, iar producătorul este JP. Cum am și eu pe Kugo G Booster, că de-aia vreau să facem mai încolo un test de viteză. Eu am 48V, tot controller pe 25 și motor tot de 800. Deci, dar greutatea la mine e mai mare. Vedem ce iese. Așa, hai, iau tu pe asta și eu iau pe ailaltă și hai să facem un test de viteză. Și ce facem? Hai să vedem, pe câte motoare ești tu acum? Pe unul? Pe un motor. Păi și eu ce fac? Pun tot pe un motor? Da. Bine, deci tu ai 50? Dar nu. A ta pleacă mai repede, chiar și pe un motor. De ce? Pentru că nu are senzori. Vedem, hai, stai. 3, 2, 1, hai. Deci pe un singur motor a plecat mai repede speed. Auzi, era bine să filmăm din partea aia. Hai și cu două motoare. 3, 2, 1, hai. Păi a ta a dat. Wait.